Hello guys! Astăzi lucrăm un look proaspăt, fresh și super versatil, l-am denumit Pink IDôLE. Am început cu SKIN IDÅLE Free Serum Supertint de la Lancome, un fond de ten serum care unifică delicat fără să încarce. Finish-ul rămâne luminos, glowy ca o a doua piele, perfect pentru machiaj stratificat. Un truc esențial, aplică-l cu degetele sau cu pensula și apoi presează cu burețelul doar pe zonele unde vrei mai multă acoperire. Pentru ochi, am păstrat linia de blending cu accente intense de roz și portocaliu ca să păstrăm focusul pe blush. Am mixat 3 nuanțe de blush subtil pentru a obține acel pink smoky construit în straturi cu pensula umezită cu Fix It Forget It, o tehnică perfectă pentru a aduce dimensiune și intensitate fără contur dur. Am blenduit totul cu atenție fără să pierd prospețimea texturii. Iar buzele le-am păstrat glossy și delicioase cu Juicy Treats, un gloss cu textură de ulei. Vei obține astfel un efect instant de strălucire 3D fără senzație lipicioasă. Îmbogățit cu 20% scoalan, Juicy Treat oferă până la plus 70% hidratare lejeră dintr-o singură aplicare. Un look care zice Pink IDôLE, dar nu promite că o să te lase să pleci neobservat.